Salut și bine v-am regăsit la primul episod al meu de pe canal. Ei bine, astăzi o să ne jucăm un pic de creativ pe Fortnite. Dacă vă place ce voi posta eu în viitor, nu uitați să apăsați un like și un subscribe. Și da, haideți să vedem. Hai să dăm aici play. Da, hai să vedem. Joacă decât Thunderbolt. Cel puțin celălalt e în The Launcher. Dar da, deci frate, efectiv am atâtea emoții de la primul meu episod. Și da, haideți să vă explic de ce noi youtuberii cerem like-uri. Știți de ce? Pentru că na, așa noi ne dăm seama că ne apreciați și da, de asta ne cerem noi like-uri, adică le cerem abonaților like-uri. La 1000 de like-uri, da, poți să câștigi bani, dar nu cash, pe card. What? Ăla cum i-a dat hit, că gen suntem aici. Da, hai că nu mă miră faza asta, ce m-ar mira tot pe bune acum. Ok, un MK7. Un pump legendar. What the? What? Uite. Kill, adică mai întâi un sniper. Și Slurfish. Și ui. Ok. Haideți să ne concentrăm acum la meci. Eu nu sunt jucător super bun de Fortnite. Dar știu să joc destul de bine, nu foarte mega. Da, acum să nu ne spunem de bine jucăm sau de-astea. Totuși acum ne-ai jucat. Am crezut că mă ăla. Hai să vedem dacă nu e loc deloc, dar i-am dat ceva. Ok, mamă, e super rău. What the... Mamă, cum a venit ăla așa direct pe mine. Da, nu avem ce să facem la tipii ăștia disperați. Mamă, dar ce disperație aici. Pro player să știi, nu e glumă aici. Mamă, ce atunci se enervează. Fii atent că l-am enervat pe la nouă. Cred că e cel gata. Fii atent că-l dărâm de tot. Băi, mi strici dărâmarea. Vezi că nu. Mamă, săracul. Cred că acum e hotărât 100%. Da. Ce faci dacă nu accepti tu nu accepti gana. Ok. E bun? Foarte bun. Deci toți dau third party și fac ca playerii să plece. Fii atent. Deci pe ăsta. Ia. Atunci ce geam să le dau. Mă sări direct în față. Ce să mai... Ok. Ia mă aici. Hai să vedem ce faci. Ia. Hai să vedem. Ne. What? Nu. Frate, nu am nimic. Mort. Ok. Hai că e bine până acum 2 kill-uri. Foarte. Poate și pe ăsta. Bună. Bine? Ok. Wow. Băi, cu știucă.
Spider-Man. Ai, what the... Ia mă, că mi-au și eu de la... Să văd ce e atât de special la el. Sunt sigur că nu foarte multe. Ok. Care e? Ah, ăsta e. Perfect. Hai să vedem. Cred că ăla e, da, ăla e sigur. What? Băi, băiatul. Să nu crezi că nu mă las eu să mă hinez. Vezi, de asta nu trebuie să dai atât de repede într-un... Niciodată nu te aștept dacă unul te vadă atât parte. Sper doar să nu ai pe șocovări. La fel de nasol. Bine, când îl ai tu, e bun, dar... Wow, bă, dar ce spamagii sunt ăștia. Ia că-mi fac și spamagiu. Oh my gosh. Ok. Hai mă, de ce n-am editat? Nu sunt cel mai bun editator. What? Nu mi-a mai pus care. Avem eu unde. Echipul ăla joc în nasol. În modul meu de la enervant. Ok. 2 kills. Boy. Ia, hai să-l vedem și pe ăsta. Ce faci? Ia. O să-ți văd planul, mă arăți. Vreau să te văd. Ține-mă. Mamă, cred că zice, mamă, dar ce lași ăsta. Ok. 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 Oh, fuck, Spider-Man. Spider-Man. Ia uite și pe ăsta. Bă, dar cum îi dă de meci atât de repede? Ia uite și pe ăsta. Bă, da. Nu toți pe mine. Ok, a venit timpul să-mi iau arme de pro player. Nu, asta nu e arme de pro player 100%. Să-mi iau arme de pro player. Îmi iau un rapid fire. Și... da, cred că astea sunt arme de player, scoate de pro player. Ok, hai. Oh! Oh! E ok. Băi, un hit. Da, și... ce faci? Vreau să-ți văd planul tău, băieț. Și ingenios. A, bă, da, v-ați adunat pe Spider-Man. Săracul high ground al meu. Ok? O capția. Bună! Deci dacă încerc să scap cu viață, dar nu cred că pot.
Ok, ăsta are modul meu de joc. Ce-ar fi ușor să-l bat. What, bro, băi, da, spamagiu e pe aici, frate. Ia că mă fac și spamagiu, că știam. Că ăștia super mega spamagii, că gen ăștia nu sunt spamagii normali. Ăștia gen spamează spamatori. O, dacă mi dai. Vreau să vă planul măreț neapărat. Bă, dar ce jucători ăștia azi? Că gen, nu vezi așa în fiecare zi. Stai că-mi iau și o shockwave-uri, așa. Anșa, cum s-ar zice. Anșa. Ciudat Anșa. Anșa. Zici că e un nume propriu. Easy, easy. Okay. Come on, ah! No. Da. Ok. Alo? Ia să vedem. Ok, mi-am închis microfonul că nu vreau să Da, cam acesta a fost episodul, băieți. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un comentariu. Ei bine, noi ne auzim data viitoare. Pa!